Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Tina și haideți să facem împreună un fel de tiramisu cu fructe la pahar, fără ouă crude, perfect pentru copii. Sau, mai bine zis, un desert la pahar cu fructe și mascarpone. Avem nevoie de următoarele ingrediente. 200 de grame de căpșuni, 250 de grame de biscuiți digestivi, 250 de grame de brânză mascarpone, 200 de ml de smântână proaspătă pentru frișcă, 100 de grame de zahăr pudră, 25 de grame de zahăr, zeama de la o jumătate de lămâie și o jumătate de linguriță cu extract de vanilie. Biscuiții digestivi pot fi înlocuiți cu pișcoturi, iar cele 25 de grame de zahăr cu miere. Desertul fără coacere se poate face și cu alte fructe proaspete sau din compot. Tăiem căpșunile în bucățele. Jumătate din ele le pasăm cu un mixer vertical, transformându-le într-un sos de căpșuni. Adăugăm peste el zeama de lămâie, cele 25 de grame de zahăr sau miere și extractul de vanilie și omogenizăm, apoi lăsăm deoparte. Puneți zahăr și zeamă de lămâie treptat, după gustul vostru. Rupem biscuiții sau pișcoturile în bucăți, nici foarte mari, dar nici foarte mici. Turnăm smântâna proaspătă pentru frișcă, cu minim 30% grăsime, într-un castron mare și o batem, întâi la viteză mică, apoi o mărim treptat, până când devine cremoasă. Smântâna, bolul, dar și paletele mixerului trebuie să fie reci. Adăugăm jumătate din zahărul pudră și mai mixăm câteva secunde la viteză mică. Peste brânza mascarpone punem zahărul pudră rămas și mixăm la viteză mică, maxim un minut, doar până la omogenizare și nu mai mult, pentru că altfel crema se va tăia. La fel, brânza mascarpone trebuie să fie tot rece. Adăugăm peste mascarpone frișca bătută și amestecăm ușor cu o spatulă până la omogenizare, cât să avem o cremă densă, dar aerată. Pregătim 4 pahare în care punem mai întâi câte un strat de biscuiți rupți. Îi însiropăm cu câte 2 linguri din sosul de căpșuni sau puteți folosi un compot. Distribuim apoi câteva bucățele de căpșuni, adăugăm un strat de cremă de frișcă și mascarpone și nivelăm ușor. Continuăm cu încă un strat de biscuiți, pe care îl însiropăm cu sos de căpșuni, deasupra punem din nou bucăți de fructe și încă un strat de cremă pe care îl nivelăm, rotind paharele pentru a ne fi mai ușor. Decorăm cu bucăți de fructe și punem desertul în frigider pentru minim 2 ore. Este rapid, simplu, fără coacere, cu un gust delicat și răcoros. Sper să vă fie de folos să încercați rețeta de tiramisu cu fructe la pahar, fără ouă crude, și vă aștept să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Poftă bună, dragilor! Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a vedea ce se mai întâmplă în bucătăria mea și unde vă aștept comentariile, întrebările și sfaturile. Ne vedem pe Facebook, dar și pe Instagram, cu idei pentru rețeta zilei. Spor la bucătărie!